ochiul lui Odin și se bazează pe informațiile oferite de sateliți. Haideți să vedem filmul zilei și comentăm apoi implicațiile. Reuniți la Bruxelles, miniștrii apărării din statele alianței au decis noi achiziții militare. Suedia, Estonia și Finlanda au promis alocarea sute de milioane de euro. The program where the United States is again delivering essential, lethal and non-lethal military support to Ukraine, paid for by allies, already 2 billion committed. Suma investită este mai mică decât spera Ucraina, care se aștepta la armament de 3 miliarde și jumătate de dolari. În paralel, Rusia alocă 40% din bugetul național economiei de război. Anul acesta au ieșit de pe liniile de producție cel puțin 1500 de tancuri, 3000 de vehicule blindate și sute de rachete Iskander, folosite pentru bombardarea Ucrainei. Șeful NATO a ironizat însă marina lui Putin. There's a lone and broken Russian submarine limping home from patrol. What a change. From the 1984 Tom Clancy novel, The Hunt for Red October. Today, it seems more like the hunt for the nearest mechanic. Ucraina poate întoarce soarta în favoarea ei prin decizia lui Trump. Este iminent anunțul că Statele Unite vor vinde Kievului rachete Tomahawk cu rază de acțiune de 2500 de kilometri, scriu agențiile internaționale. I'm very disappointed because Vladimir and I had a very good relationship. I don't know why he continues with this war. It's not making Russia look good. Проблема из-за того, что киевский режим ежедневно провоцируется европейцами на продолжение войны. Pe front, armata rusă compensează lipsa armamentului convențional cu 10.000 de drone, care amenință și țările NATO. Ministrul de externe al Poloniei a mers în Parlamentul de la Londra cu un aparat fără pilot pentru a atrage atenția asupra pericolului. Replica Europei la această amenințare vine mâine, când șefa Comisiei Europene va prezenta strategia antidronă. Ni se alătură în continuare Mihai Valentin Cernea, analist politic, specialist în etica războiului. Bună seara, mulțumesc tare mult pentru prezență. Bună seara, mulțumesc și eu pentru invitație. Că l-auzim pe Trump că se joacă, da, cu retorica, ba sprijină Ucraina, ba nu mai sprijină, e una. Că l-auzim pe Pete Hegseth că dintr-o dată amenință regimul lui Vladimir Putin, pare totuși ceva diferit. Cum traduceți strategic și în strategie concretă această schimbare de ton? Este unul dintre marile mistere ce s-a întâmplat exact la Casa Albă de avem această schimbare de ton destul de considerabilă, dacă e să vedem ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Din punctul meu de vedere, speculez puțin aici, cred că elementul cheie este summitul de la Beijing, pe care l-am comentat chiar acum câteva săptămâni, când am văzut foarte clar cum acest plan pe care îl aveau americanii de, se spunea reverse Nixon, încercarea de a rupe Rusia, Federația Rusă de China și de a aduce în sfera de influență americană, a eșuat lamentabil, cum era absolut previzibil că o va face, având în vedere legăturile profunde economice care s-au format între China și Rusia în ultima perioadă și rolul din ce în ce mai puternic pe care Rusia îl are în jurul Rusiei și în jurul, cum să spun, regimului de la Kremlin. Este foarte importantă relația cu China în momentul de față, din mult mai multe puncte de vedere decât poate ne imaginăm. Și drept urmare, odată ce acest plan de ruptură între Rusia și China nu s-a întâmplat, nu a ajuns la bun sfârșit, este clar că Statele Unite trebuie să-și regândească un pic, Statele Unite sub Trump, mai precis, trebuie să-și regândească un pic planurile de descurajare a Chinei și din momentul ăsta are nevoie de o Europa puternică, care să rămână aliată cu Statele Unite și are nevoie de o Rusie care să nu fie foarte puternică pentru a nu face prea multe probleme în caz că Republica Populară Chineză va decide, sper să nu decide, dar dacă va decide vreodată să înceapă un război în Marea Chinei de Sud și să scoată prezența americană de acolo, sau să încerce să scoată prezența americană de acolo. Cred că cheia de înțelegere aici este exact aceasta. Este mai degrabă relația China-SUA decât relația SUA-Rusia sau Europa-Rusia din punctul acesta de vedere, care a forțat cumva
administrația Trump se schimbe retorica. Mai mult aș mai specula și că s-ar putea să se fi schimbat un pic structura, relațiile de putere din interiorul administrației Trump și s-ar putea ca în momentul de față să fie republicani, cum să spun, din zona lui Marco Rubio, republicani clasici care să aibă o viziune mai degrabă neoliberală asupra modului în care Statele Unite ar trebui să-și aserteze hegemonia și s-ar putea ca ei în momentul de față să fie mai influenți în jurul lui Trump decât facțiunea Musk, facțiunea Hegseth, cei care dominau discursul întreg. Exact, Hegseth Nu și-a pierdut, face parte din altă tabără, da. Da, poate că în continuare face parte din altă tabără, dar ordinele care vin de sus trebuie respectate și de secretarul războiului, cum îi spune el acum, cum îi spune ei acum. Și bănuiesc că și Pete Hegseth și-ar dori foarte mult să-și păstreze jobul, mai ales după multiplele gafe pe care le-am văzut în ultima vreme, de când este el de fapt secretarul războiului. Au fost foarte multe gafe, foarte multe probleme, foarte puțină coerență la vârful Pentagonului, așa că nu cred că dacă Donald Trump dă un ordin, Pete Hegseth își permite să joace jocurile cu politice, ci mai degrabă cred că va face ce spune șeful. Da, e interesant ce spuneți de China și mă gândesc la o declarație care a venit chiar astăzi din partea ministrului de externe al Estoniei. De fapt, două lucruri puncta acesta. Unul, că Putin luptă de fapt pentru viața sa, de asta își duce războiul. Doi, că adevăratul proprietar al Rusiei în acest moment este China. Și atunci nu pot să nu mă întreb cum se raportează Europa la această situație în care avem o Rusie pe care o desemnează agresivă și care e proprietatea Chinei în acest moment, dar pe de altă parte are relații cât se poate de extinse Europa în continuare cu China în domeniul economic, cel puțin. Nu sunt convins că China este proprietarul Chinei. Cred că China e proprietarul Rusiei. Cred că mai degrabă se formează un fel de relație de vasalitate, dar trebuie și acceptată de către China. China momentan scoate cât poate de mult din această relație. Vorbim aici de energie ieftină, vorbim de o piață de desfacere, vorbim de un ajutor mai degrabă ascuns, care să evite sancțiunile europene și americane. Și e bine că e ascuns mai degrabă decât să fie în văzul lumii. Ar fi mai intens dacă ar fi în văzul lumii, de a ajuta Rusia să depășească sancțiuni. Dar nici China nu-și permite să meargă prea departe, tocmai datorită acelor legături profunde economice care apare și cu Europa, dar și cu Statele Unite. Ambele, și Statele Unite și Europa, sunt esențiale pentru prosperitatea chineză și China nu-și permite atât de mult să se joace cu legăturile sale economice. Mai mult, Federația Rusă ar fi un vasal incomod pentru China, pentru că este un vasal care nu-și acceptă statutul de vasal, ci în continuare se crede un mare imperiu cu un destin global. Și să ne aducem aminte că Republica Populară Chineză mai are un vasal incomod, și anume Coreea de Nord, și vedem în câte situații Coreea de Nord a adus totuși niște probleme pentru China, mai ales în relațiile Chinei cu Occidentul. Așa că nu știu dacă încă în China s-a acceptat faptul că Rusia este vasal, chiar dacă relația într-adevăr seamănă foarte mult cu o relație de vasalitate în momentul de față. Și dacă tot l-am pomenit, să ne referim și la celălalt punct din declarația ministrului de externe. Putin luptă prin acest război pentru viața sa și pentru continuitatea sa, probabil, în Moscova, asta vreau să spună, la putere, asta vreau să spună ministrul de externe. Am văzut în contrapartidă mici filmări publicate inițial de The Telegraph, nu e neapărat sursa în care să ai încredere 100% întotdeauna, dar erau niște filmări cu proteste din Sankt Petersburg, câteva sute de oameni. Ce am vrut să spună cu declarația asta că luptă pentru viața sa, cât adevăr e în ea și ce fel de mișcare poate să genereze un astfel de protest în Sankt Petersburg, în care oamenii cântau cântece antirăzboi? O să încep invers în ordinea întrebărilor pe care mi le-ați spus. Absolut nimic nu va face acel protest, cum nu a reușit niciun protest în China, mai toți în Rusia, mai toți rușii care aveau viziuni mai degrabă liberale sau poate mai degrabă mai pacifiste, mai europene, au fugit între timp. Cei care s-au întors pentru bani și, din păcate, ce s-a întâmplat în Federația Rusă cu mișcările de protest, cu mișcările pro-democratice, ne arată că și în 2025 un stat represiv poate să-și sperie cetățenii în a fi cuminți și în a nu protesta. E foarte important să înțelegem că chiar și în ziua de astăzi represiunea funcționează foarte bine. Deci nu pun mari speranțe în acel protest și statul lui Putin are resursele să înăbușe chiar și în sânge un astfel de protest fără prea mari comentarii.
Cu privire la declarația pe care o comentăm, sunt de acord că într-un fel sau altul, cel puțin Putin percepe că viața lui este legată de acest război sau că supraviețuirea regimului său este dată de acest război în momentul de față. Știm foarte clar că Rusia se află, că ne place sau nu ne place să recunoaștem, într-o criză de succesiune. Putin nu a denumit niciodată un succesor, nu e clar cine ar putea să urmeze după Putin, care să îndeplinească același rol de broker de putere între multiple facțiuni quasi-mafiote care compun în momentul de față statul rus. Nu e clar dacă cineva chiar poate să înlocuiască fără să existe un conflict care se poate transforma în război civil. E o situație foarte, foarte complicată pe termen mediu și lung pentru Rusia odată ce Vladimir Putin nu va mai fi la putere. Și de asemenea și în plan personal avem exemplu din Kazakhstan, când fostul dictator nu avea un băiat care să ia locul și cum cultura respectivă era patriarhală din multe puncte de vedere, acesta n-a putut să-și pună una dintre fiice în locul său, ci a ales un birocrat cu minte, și anume actualul lider al Kazakhstan, domnul Tokayev, domnul președinte Tokayev, care a preluat ulterior toată puterea de la fosta familie și o bună parte din avere. Și sunt convins că în Rusia această succesiune s-a văzut foarte, foarte urât de către Vladimir Putin, care și-a dat seama că dacă va fi înlocuit de cineva care nu este într-o legătură de sânge cu sine sau o legătură profundă cu sine, s-ar putea să aibă de suferit, dacă nu el, odată ce pleacă de la putere, atunci familia lui. Și în condițiile de față, războiul din Ucraina funcționează ca să consolideze statul rus în jurul lui Putin și unui nucleu dur de oameni loiali ai lui Vladimir Putin. Și de asemenea e absolut cumva, nu o să zic de înțeles, dar e un calcul rațional ca Ucraina să fie atacată când ai trei asumții. Odată că Occidentul nu va riposta, odată că Ucraina nu va riposta și a treia că armata rusă e în poziția de a cuceri Ucraina în 3 zile. Din fericire pentru Ucraina, din fericire pentru noi, niciuna dintre cele trei asumții nu s-a dovedit a fi adevărată, lucru care ne spune ceva și despre anumite disfuncții care au apărut la nivelul serviciilor secrete rusești. De Vladimir Putin s-a bazat pe aceste asumții când a început războiul. Mai rău, dacă ne uităm la ce putem afla despre economia Rusiei în momentul de față, ne este clar că ea este dependentă în mod toxic de război, are nevoie de război ca să poată să mai funcționeze și mai mult, ziua de după război este o mare problemă pentru regimul de la Kremlin, pentru că vor fi niște sute de mii, poate chiar 1 milion de veterani care se întorc acasă, pentru care Rusia nu va avea nimic economic de oferit după acest război, odată ce bugetele militare scad și știm că Rusia are probleme din ce în ce mai mari cu inflația, economia se supraîncălzește și așa mai departe. Și șocul economic, plus niște oameni care sunt traumatizați de război, primiți acasă de o populație care nu și-a dorit acel război și nu se va uita cu ochi buni la acești oameni și nu-i va angaja. Și acești oameni nu își vor găsi o viață liniștită în viitoarea Rusie, ne e clar ce probleme sociale profunde vor apărea în substratul social al Rusiei după ce acest război se va încheia. Deci, într-un fel, Vladimir Putin cel puțin percepe că are nevoie de acest război ca regimul său să fie în siguranță. Acum, singurul mod, această explicație pe care am oferit-o ne oferă și singurul mod prin care acest război poate fi încheiat, și anume o presiune de ajuns de mare pe Vladimir Putin încât să-i se schimbe calculul, să vadă că continuarea războiului aduce și mai puțină siguranță pentru regimul său decât oprirea războiului. Și acestea sunt intențiile din perioada aceasta. Și atunci aici vine întrebarea, pentru că am văzut și strategia aceasta pe care o va prezenta oficial, potrivit politică, o Comisia Europeană mâine, ca până în 2030 Uniunea Europeană, țările din Uniunea Europeană să fie pregătite să ducă un război cu Rusia. Vorbește documentul respectiv despre o Rusie care în viitorul apropiat reprezintă o amenințare constantă dacă ea rămâne militarizată. Și vă întreb, în condițiile în care regimul lui Putin rămâne în picioare, ce fel de cale de coexistență pragmatică, strategică există între Bruxelles, între Uniunea Europeană și Moscova, dacă luăm în considerare fundamentul ăsta pe care se creează strategia de securitate prezentată mâine? Să observăm în primul rând că toate argumentele pe care le-am oferit până acum asumă că Vladimir Putin rămâne rațional, dar pleacă de la alte informații și alte valori decât plecăm noi.
adică face calcule raționale. În măsura în care Vladimir Putin rămâne cât de cât un actor rațional, dar invazia din februarie 2022 ne dă motive serioase să avem dubii în această direcție. În măsura în care Vladimir Putin rămâne un actor rațional, fix această pregătire de război constituie factorul principal de descurajare pe care îl avem. Pentru că un lucru să fie clar pentru telespectatorii Antenei 1. Toată discuția aceasta despre pregătire de război și cumva să ne mulțumim de formularea pe care au găsit-o europenii la Consiliu pentru acest document, nu este pentru ca noi să pornim la război, ci toată această muncă birocratică, militară, de antrenament, de achiziții, industrială, care are loc în această perioadă, există tocmai ca să descurajeze amenințări militare. Din păcate, trăim într-o lume în care din ce în ce mai mulți lideri politici recurg la soluții militare pentru problemele lor și singura soluție pentru care noi putem să păstrăm această grădina a păcii, dacă vreți, care se cheamă Uniunea Europeană, este dacă oricine se uită în direcția noastră cu gânduri necurate, ca să zic așa, vede puterea Uniunii Europene, vede puterea țărilor europene, vede că avem capacitatea de a ne uni când este cazul, indiferent care sunt diferențele între noi, și de a ne apăra, și atunci renunță la orice agresiune militară și singura, bineînțeles, cale rămâne negocierea și comerțul. Așa că noi nu ne pregătim de război, de fapt, și noi ne pregătim să descurajăm în mod eficace orice amenințare care ar putea să apară la adresa continentului european și la adresa oricărei țări europene. Acesta este obiectivul acestor întâlniri și sper ca ele să ducă la un plan care să fie și funcțional. Evident că 2030 e un termen destul de distant, dar trebuie să înțelegem că e foarte complicat, sunt foarte multe țări, foarte multe contracte, foarte multe fluxuri de aprovizionare care trebuie puse la punct în perioada asta, sunt foarte multe capacități tehnologice care trebuie dezvoltate și așa mai departe și va dura. E destul de distant și totuși nu suficient, pentru că venea avertismentul din partea serviciilor de informații germane că Rusia ar putea să declanșeze un război către o țară NATO cu o țară NATO până în 2029. Să nu mai aștepte chiar acest deadline, să-i spunem, acest punct 2029 și să o facă mai rapid de atât. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte avem declarațiile repetate, dar am una chiar de astăzi, ale ministrului apărării Ionuț Moșteanu, în care spune: stați liniștiți, Rusia nu o să atace niciodată NATO. Ce să mai înțeleagă oamenii din disonanța asta cognitivă a mai multor voci de pe plan european? Ce să mai înțeleagă din conflictul ăsta de opinii de pe plan european? Unii spun stați liniștiți, nu ne atacă nimeni, alții spun pregătiți-vă, până în 2029 Rusia s-ar putea să atace o țară NATO, avem toate datele că se poate întâmpla așa ceva. Foarte corect, avem o problemă cu comunicarea strategică, cum comentam și mai devreme despre acel document care vorbește de pregătirea de război, când noi ne pregătim pentru descurajare, sunt niște probleme cu comunicarea strategică și poate și la nivelul țării, dar și la nivelul Uniunii ar trebui să ne gândim mai bine cum vorbim despre aceste lucruri, fără îndoială. Cu privire la șansele ca Rusia să atace, repet, asumăm că Vladimir Putin e un actor rațional care poate să facă niște calcule. Dar în situația în care Vladimir Putin nu este un actor rațional și devine disperat din cauza situației economice, să ne fie foarte clar. Nu știm exact cât de rău o duce Rusia economic în momentul de față. Știm că nu o duce bine. Vedem că sunt voci între oligarhi care încep să se întoarcă împotriva războiului public, ceea ce este interesant, nu conta ce credea, e privat înainte, încep să se întoarcă public împotriva războiului și un Vladimir Putin disperat pe care să piardă puterea este în stare să încerce tot felul de scheme trăznite, inclusiv un atac asupra unei țări europene, în ideea, atenție, de a arăta că articolul 5 nu ține. Și aici intervine și acel risc legat de un atac chinezesc împotriva Taiwan, care ar atrage Statele Unite în acel conflict, în măsura în care Donald Trump va dori acest lucru. Și asta ar însemna că Statele Unite sunt foarte ocupate în Marea Chinei de Sud. Acest lucru ar constitui o oportunitate pentru Vladimir Putin să încerce să testeze articolul 5 și de ce cred că ar putea să facă acest lucru este pentru că e o mișcare cumva gratis pentru Federația Rusă. Dacă atacă o țară NATO și există o replică care arată că NATO ține, da, într-un fel sau altul, arată că țările sunt unite, sunt convins că liderii noștri politici, și cu toții am fi de acord cu asta, le-ar oferi o rampă rapidă de descaladare rușilor. Adică ar fi foarte ușor ca Rusia să atace, să încerce, să vadă că NATO ține, să se retragă și cu toții am fi de acord să se retragă, ca acest lucru să nu escaladeze la ceva mai rău. Și în sensul acesta e de înțeles acest risc și e de corelat cu, cine știe,
ce moment în care China va decide să încerce reunificarea cu Taiwanul pe cale militară. Aceste două probleme sunt corelate și da, ar fi fost mai bine mai repede decât mai târziu, dar știți cum e cu sistemele democratice, ele se mișcă mai greu, dar odată și ce se pun în mișcare sunt foarte greu de oprit. Și noi suntem în perioada în care sistemele democratice pe care le avem, multiple, incoerente și așa mai departe, se pun în mișcare, se coerentizează și cred că și China și Rusia trebuie să ia în considerare că odată ce această mașinărie de industrială, de produs, descurajare, începe chiar să funcționeze în Europa și, evident, în legătură cu aliații noștri de peste ocean, în momentul respectiv șansele lor de mișcare și de a reordona arena internațională vor scădea considerabil și tocmai de aceea, până în 2025-2030 va fi o perioadă critică pentru ordinea internațională și pentru pacea mondială. Și ultima chestiune, rachetele Tomahawk, cum ar putea fi ele folosite pe front? Adică ne așteptăm să vedem, ca să înțeleagă telespectatorii, să vedem rachete aterizând în piața Rusiei sau un altul strategic și la ce fel de răspuns vă așteptați din partea Rusiei sau, mai corect întrebat, ce fel de răspuns își permite Rusia dacă această măsură e aprobată? Eu mă aștept ca rachetele Tomahawk, dacă vor fi trimise de Statele Unite, un mare dacă, nu știm niciodată cu Donald Trump, mă aștept să fie folosite pentru a continua campania de a distruge capacitățile Rusiei de a produce și de a rafina petrol. De fapt, pentru capacitățile Rusiei de a produce combustibil în general. Cred că acolo va fi elementul cheie și vor lovi rafinării și echipamente industriale și mai adânc în interiorul Rusiei. Dacă combinăm rachetele Tomahawk cu capacitățile americane de a aduna informații din interiorul Rusiei, care sunt multe, acesta va permite lovituri foarte precise și Rusia nu are destule resurse de apărare antiaeriană pentru a acoperi tot teritoriul ei. Și de aceea, combinația cu inteligența americană, care îți spune aproximativ, dar de ajuns de aproximativ încât să poți să faci un plan unde nu reușește de data asta Rusia să apere și cu o rachetă extrem de precisă, rapidă și greu de contracarat de către Rusia, evident că face din Ucraina o problemă foarte, foarte, foarte mare pentru industria principală a Rusiei, nu cum a fost numită de atâtea ori Rusia, o benzinărie cu arme nucleare. În momentul de față se lucrează la demantelarea benzinăriei. Dacă n-am reușit cu sancțiuni, dacă flota aceea fantomă în continuare zburdă liberă pe oceanele planetei, iată că totuși există soluții de lovituri în interiorul Rusiei, o parte produse cu industria ucraineană care s-a dezvoltat, o industrie militară ucraineană care s-a dezvoltat acum, dar iată că începe să existe și o asistență occidentală considerabilă. Și acesta este, cred, unul dintre costurile de care vorbea Pete Hegseth în declarația pe care ați citat-o. Și vom vedea dacă, vă dați seama că se negociază chiar și în momentul de față. În realitate sunt convins că discuții sunt măcar pe track 2 sau track 2.5, chiar și acum între Federația Rusă și SUA și în condițiile în care Federația Rusă nu ia în serios avertizările care vin din SUA, probabil că se va trezi importând petrol, importând benzină pentru mașinile chiar ale rușilor în perioada următoare și vom vedea dacă aceasta schimbă cât de cât calculul de la Kremlin sau face Kremlinul și mai disperat și dispus să înceapă un atac pe care sunt convins că îl va regreta. Mulțumesc tare mult, Mihai Cernea, pentru analiză. Vă mai aștept în direct. Mulțumesc și eu. Salut. Mergem mai departe, domnilor. Domnilor, un deținut cu veleități de hacker din penitenciarul Târgu Jiu a reușit să intre în sistemul de securitate al închisorii. Totul a început în august, când individul s-a logat la terminalul InfoChioș cu ajutorul datelor de acces ale unui cadru din spitalul penitenciar Dej. Potrivit informațiilor Observator, de la colegii mei au pornit dezvăluirile în exclusivitate în acest scandal.